dimineața, salutare! Sunt un pic pe fugă pentru că este un picuț cam târziu. Astăzi zbor la Toronto. Sunt acasă, mă duc spre aeroport din Hamburg. O să fie o cursă relativ scurtă pentru Intercontinental. Da, cred că o să fie foarte ok. E o zi super, din câte se pare. Aici, cel puțin. Ok. Bun, sunt deja în aeroport, în terminal. Am ajuns destul de vreme. Fiind duminică, foarte puțină lume în aeroport. Vremea e și aici ok. Acum aștept să vină avionul la Frankfurt, evident să ne îmbarcăm și să plecăm mai departe. Da, cam atât. Până în clipa asta mă îndrept spre bază. Sunt în Frankfurt, evident. Da, și mă așteaptă vreo 2 ore de zăbovit prin bază. Ok, see you. Bun, 7 ore și jumătate s-au scurs. Suntem în coborâre spre Toronto. Din păcate nu am avut ocazia să filmez în avion, e dificil, dar a fost totul ok. O să explic mai mult la hotel ce am făcut și așa mai departe. Ok. În sfârșit am ajuns și la hotel. Ia să vedem ce priveliște avem. Nu eu. Ce putem balcon. Dacă aș ști să-l și deschid, ar fi fantastic. Scot. 100.000 de uși pe bune. Spun așa, welcome to Toronto. Miroase a mâncare și mie mi-este foame grav. O să și camera. Ok, so, să închid întâi geamul, mă rog, ușa. Un pic mai liniște să ne și înțelegem. Ok, după 7 ore și jumătate de zbor, am aterizat cu bine. Suntem cazați într-un hotel foarte central, aș spune. Ușor cam old-fashioned arată camera, dar e ok pentru o noapte. Da, vremea este relativ ok, adică ce văzusem eu pe internet inițial părea să fie ceva mai nasol, dar e relativ senin, ce drept un pic cam frig, dar merge. Ok, am zburat cu 747-400, un avion destul de vechiuț, dar foarte fiabil. De data aceasta am lucrat ca și galley mouse, adică practic am fost însoțitorul de bord responsabil pentru organizarea bucătăriei. Galley, cum se mai numește, în clasa business. Ce-i drept, poziția asta chiar îmi place și lucrez cu plăcere. Colegii au fost foarte ok. Îmi propusesem inițial să filmez așa un pic și prin bucătăria avionului, însă, mă rog, cum am spus un pic mai devreme, filmarea din toaletă foarte weird, anyway. Nu a fost momentul oportun, în orice caz. Pasagerii au fost foarte ok, servirea a fost foarte ok, un zbor lipsit de evenimente. Asta ne și dorim, cel puțin eu întotdeauna oricum, să fie cât mai plictisitor zborul. Diferență de timp, 6 ore, aici mai devreme, evident, față de Germania, unde în momentul de față este 12 și jumătate noaptea, aici este 6 și jumătate după amiaza seara. Ok, am să mă schimb, voi ieși un picuț la plimbare pentru să găsesc ceva de cumpărat, să am de rost în cazul în care mă voi trezi peste noapte din cauza jetlag-ului și voi avea poftă să mănânc ceva sau habar nu am, foame pur și simplu. Ok, voi mai filma de prin oraș. Pare un oraș foarte, foarte drăguț, îmi place până acum din ce am văzut din autobuz. Ok, bun, după cum spuneam, am ieșit la plimbare. Spatele meu este hotelul, oh, ce față am. În fine, asta se întâmplă după ce se zboară. Nu mai arăt foarte ok. Da, mă rog, pare o locație foarte faină, cel puțin în ce văd eu până acum. N-am nici cea mai vagă idee încotro, motiv pentru care am să opresc filmarea, așa să mă uit pe hartă să văd unde mă duc, căci trebuie să găsesc să cumpăr ceva de rost pentru mai încolo. Sau să mănânc deja, acum habar n-am. Ok, presupun că asta este un soi de stradă principală. În fine, am văzut că se cheamă Yonge Street.
Mișto mașină. Da, oficial, chiar dacă nu am văzut foarte mult încă din oraș, pot să spun că îmi place Toronto. Acum însă mă îndrept spre hotel și mă voi duce frumos în cameră, unde am să mă fac comod, mă voi relaxa, odihni, la un moment dat, mai mult ca sigur, mă voi băga la somn. Da, viața de însoțitor de bord nu este chiar atât de extraordinară pe cât pare din afară, mai ales după ce zbori niște ore. În fine, sunt mai multe lucruri care își cam spun cuvântul și atunci, da, oboseala e firească. Oricum, mâine sper să fie vremea așa cum este și acum, sau poate dacă nu, chiar mai faină. Am să-mi fac așa un soi de itinerariu, fie în seara asta, fie mâine dimineață când mă voi trezi, pentru că sigur mă voi trezi de vreme. Jet lag. Bun, un prim șoc, maxim. Am avut mega poftă de bere. Vis-a-vis de hotel este un mini-market gen, de unde mi-am luat niște snacks-uri și unde am căutat bere. Nu am găsit, erau doar sucuri. M-am dus la duduia de la casă și am întrebat-o: nu aveți bere? Nu. Ok. Unde pot găsi bere în apropiere? Păi, nu mai poți să mai găsești pentru că la ora asta s-a închis deja și sunt doar magazine speciale unde se vinde alcool. Ok. Bun. M-am dus, mi-am luat niște pizza și m-am întors la hotel, unde am văzut că au diverse restaurante, undeva se vindea și bere. M-am dus, nu puteam să iau berea de acolo și să mă duc în cameră, trebuia să o beau acolo. Mai exista varianta în care comandam, fie în cameră și mi-o aducea în cameră. Eu comandam acolo pe loc ca să mi-o aduc în cameră. Bun, am luat 2 beri și hai să plătesc. Cât? Mi s-a părut că nu am înțeles bine, dar mi s-a spus foarte clar, $22 canadieni și 70 și ceva de cenți pentru 2 beri. Sunt curios când o să ajungă cât de mari sunt, pentru că am întrebat cum sunt și mi-a spus regular, whatever ce însemna acest regular. Sper să merite, am luat bere canadiană, habar n-am de care este. Ok, so, bună dimineața, vremea este excelentă. Chiar nu mă așteptam. Este senin, soare, cred că e un pic cam răcoare, dar m-am îmbrăcat bine. Ok, da, într-adevăr este friguț, hai răcoarea și spune. Și practic acum o să mă îndrept spre apă. Am văzut că dacă merg înainte pe strada asta, o să ajung la apă. După care am să mă duc la CN Tower, unde, ținând cont că vremea este super, ar trebui să am o panoramă foarte ok a orașului. Recomand Toronto pentru cei ce vor vrea vreodată să ajungă prin Canada. Cred că pe timpul verii este de 1000 de ori mai frumos decât acum, dar și acum are așa o chestie, o atmosferă foarte mișto. Soare, puțină lume, asta este un avantaj așa al dimineții. Liniște, nu bate vântul, nu este foarte frig, e fain, merită. We're going to be at our destination in just about 58 seconds. There you'll find our Horizons restaurant, which opens at 11 a.m. When you're ready to descend down the tower, just go down 1 flight of stairs to the glass floor level and we'll pick you up there. We're facing the southeast view of Toronto. So to our right, you can see Lake Ontario and the Toronto Harbourfront. To our left is the Financial District. And just below us there is Ripley's Aquarium, and Union Station is just this one here next to the train tracks, which is like our Grand Central equivalent. If anyone has any questions about Toronto or the tower, you can let me know. Enjoy the view. You ever get bored going up and down this thing all day?
Okay, so welcome back everyone. Bienvenue encore. How was it? Very good. Good. You enjoyed the view? Yeah. Did anyone see Rochester, New York across the lake there through the goggles? I don't know what's called. Yeah? No? It's kind of clear today. You might be able to see a few buildings on the horizon there. That would be New York. So we're descending at 22 kilometers an hour, 15 miles per hour, at the same speed as the way up. We have the glass panels on the floor here, so you can see our descent. And to the front, we have the southeast view of Toronto. To our left is the financial district. To the right, Lake Ontario and the Toronto Islands. Does anyone have any questions about the tower at all? No? We're currently descending 1,136 feet, 346 meters. So on the ground level here, we have our gift shop and sharpshooters, just in case you took any photos. Clădirea asta din față este vechea primărie, din câte am văzut pe internet. Bun, dragilor, cam asta a fost Toronto. În mai puțin de jumătate de oră vom pleca spre aeroport. A fost un layover relativ ok, normal. O să revin cu drag. Cam atât. Acum urmează să plecăm spre aeroport, preluăm aeronava și urăm acasă. Bănuiesc că o să fie undeva la vreo 7 ore. De obicei, zborurile dinspre America spre Europa sunt mai scurte. Bun. E bine, cam așa arată bucătăria unui Boeing 747-400 în care lucrez eu acum. Nächster Halt: Hamburg-Dammtor.
Ok. După lupte seculare, am ajuns acasă. Sunt evident rupt de oboseală, cred că mă paște și o răceală. Dar asta e mai puțin important. Important este că am terminat munca pe luna asta. Intru în concediu, mă bucur că am ajuns acasă, mă bucur că a fost un zbor ok, mă bucur că am văzut Toronto pentru prima oară. Mă bucur mai ales că am primit feedback-uri extrem de pozitive din partea colegilor cu care am lucrat. Probabil că am să explic cândva ce înseamnă poziția asta de Galley Mouse. În orice caz, mai pe larg. Da, ok. Cam asta a fost. Până data viitoare. Numai bine, cer senin. Și ciao. Ne mai vedem.